La mulți ani pe 2023 și bun găsit într-o nouă serie Info Altfel by Ciprian Zot. Locul unde vă propun un altfel de jurnal de știri. Așa că să sperăm că veți avea răbdare cu mine și nu uitați de like și subscribe cu clopoțel. E gratis, nu costă nimic. Iar dacă veți da și un share, vă sunt recunoscător. Știrea altfel de astăzi este despre o sărbătoare foarte importantă pentru poporul român. Boboteaza sau botezul Domnului nostru Iisus Hristos semnifică purificarea apelor. Acesta este încununat și la mănăstirea Cașin, fiind o tradiție păstrată și transmisă mai departe de tânăra generație. În fiecare an, în curtea exterioară a Bisericii Monument Istoric, programul Sfinții Arhanghel Mihail și Gavril, are loc slujba de sfințire a apei ce urmează să fie împărțită în uriașilor prezent. Așa s-a întâmplat și astăzi, în prezența a câteva zeci de localnici mănăstireni. Slujba a fost oficiată de, ca de obicei, de preoții Dan Miloiu și Gheorghe Leuștean. Credincioși și preoții consideră că apa de la Bobotează are o putere deosebită pentru că a fost sfințită printr-o înduită chemare a Sfântului Duh. Iar sfințirea are loc chiar în ziua în care Mântuitorul s-a botezat în apele Iordanului, apa sfințită la biserică în această zi și luată de credincioși nu se strică niciodată. Prin aghiazmă se înțelege apa, atât apa sfințită, cât și slujba pentru sfințirea ei. Așa că iată și în 2023 Mănăstirea Cașin Live revine cu mediatizarea evenimentelor din comună. Să sperăm și cu ochii de echipă anul acesta. De asemenea, a asigurat sonorizarea slujbei mănăstireanul și apropiatul bisericii de la Mănăstirea Cașin, Ionuț Soan. Să luăm aminte. Așa zice Domnul, veselește-te pustiu însetat, să se bucure pustiul, că și crinul să înflorească. Și va înflori și se va bucura pustiul Iordanului și mărirea Libanului se va da lui cinstea Carmelului. Și poporul meu va vedea slava Domnului, strălucirea Dumnezeului nostru. Întăriți-vă voi mâinile slave și prindeți putere, genunchi slăbănoci. Ziceți stelor slav la inimă și la cuget, întăriți-vă și nu vă temeți. Iată Dumnezeul nostru, cu judecată răsplătește și va răsplăti. El va veni și le va mântui. Atunci se vor deschide ochii celor orbi și urechile celor surzi vor auzi. Atunci va sări șchiopul în cacerbul și limpede va fi limba în gavilor. Că izvoare de apă vor curge în pustiu și păraie în pământ însetat.
Pământul cel fără de apă se va preface în balți și ținutul cel însetat va fi izvor de apă. Acolo va fi veselia păsărilor, iarbă, trestie și balți. Acolo va fi cele curate și, și cale sfântă se va chema și nu va trece pe acolo nimeni curat și nici nu se va fi acolo curată. Chiar și cei fără de minte vor merge pe aceasta și nu se vor sărătăși și nu va fi acolo leu, nici fiare cu frite nu se vor sui pe ea și nici nu se vor afla acolo, ci vor merge pe ea cei mântuiți și cei răscumpărați de Domnul se vor întoarce. Și vor veni în Sion în chiotești de bucurie și veselia cea veșnică va încununa capul lor. Lauda și bucuria și veselia îi vor ajunge pe aceștia și vor fugi durerea și întristarea și suspinarea. Înțelepciune. Din prorocia lui Isaia, citire. Să luăm aminte. Așa grăiește Domnul. Cei însetați mergeți la apă și câți nu aveți arginți, mergând, cumpărați și mâncați și veți toți fără de argint și fără de preț, vin și grăsime. Pentru cei cheltuiți argintul, nu pentru hrană și oseneala voastră, nu pentru stasul. Ascultați-mă pe mine și veți mânca cele bune și veți vă desfăta într-o bunătăți sufletul vostru. Luați aminte cu urechile voastre și urmați căile voastre. Ascultați-mă pe mine și veți trăi într-o bunătăți sufletul vostru și voi pune peste voi lege veșnică, cele sfinte al lui David și cele credincioase. Iată mărturile într-un neam le-a dat pe dânsul, Domn și povățitor neamurilor. Iată nemuririle care nu te știau, te vor chema și popoarele care nu te cunoșteau la tine vor alerga. Pentru ca Domnul Dumnezeu tău și pentru Sfântul lui Israel care te-a mărit pe tine, căutați pe dintr-o ramuri și în locul scaiului se va înălța chiparosul și în locul zicii va crește mirisma și va fi Domnul numit într-un semn veșnic. Și nu va lipsi înțelepciune. Din prorocia lui Isaia, citire. Să luăm aminte. Aceasta zice Domnul, vei scoate apă cu veselie din izvoarele mântuirii și vei zice în ziua aceea, lăudați pe Domnul, chemați numele Lui, vestiți printre neamuri lucrările Lui. Dați de știre că înalt este numele Lui. Cântați în strune pe Domnul, pe Cel a făcut fapte strălucite. Să știe acesta tot pământul, să-l tați și vă veseliți locuitori ai Sionului, căci mare este în mijlocul vostru, Sfântul lui Israel. Să luăm aminte, pace tuturor. Și Duhului tău, Domnul, este lumânarea mea și mântuitorul meu, deci mă voi teme. Domnul este păzitorul vieții mele, de cine mă voi întrecoșa. Din Epistola întâi către Corinteni, Sfântul Apostol Pavel se va citi. Să luăm aminte. Fraților, nu voi să nu știți că voi, Corinteni noștri, tuturor au fost și toți prin mare am trecut. Și toți prin Moise s-au botezat în orice mare și toți acești mâncare duhovnicească au mâncat. Și toți acești băuturi duhovnicească au băut, pentru că beau din piatra duhovnicească ce avea să vină, iar piatra era Domnul Iisus Hristos. Pace ție, binecipitorule. Și Domnului tău prea cucernice părinte. Aleluia, aleluia, aleluia. Înțelepciune drept să ascultăm Sfânta Evanghelie, pace tuturor. Și Duhului tău. Din Sfânta Evanghelie, cea de la Sfântul Apostol și Evanghelist Marcu se va citi. Slavă-ți-e, Doamne, slavă! În vremea aceea a venit Iisus din Nazaretul Galilei și a fost botezat de către Ioan în Iordan. Și în clipa când Iisus ieșea din apă, Ioan a văzut cerurile deschise și Duhul ca un porumbel pogorându-se peste dânsul. Și glas din ceruri s-a auzit,
Acesta este Fiul meu cel iubit, în care bine am voit. Slavă ție, Doamne, slavă ție. Cu pace, Domnului, să ne rugăm. Doamne, miluiește! Cere Sfântul și mântuirea sufletelor noastre, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru pace în toată lumea, pentru bunăstare, Sfintelor Dumnezeu Biserii și pentru unirea tuturor, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru Sfântul Biserica noastră, pentru cei care cu credință, cu evlavie, cu frică de Dumnezeu, intră și se roagă întrânsa, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Sfântul și Arhiepiscopul nostru Iachim, cu cinstita preoțime, cu Hristos diaconime, pentru tot greu și poporul Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru locașul acesta, țara noastră, pentru toate orașele și satele, și pentru cei care cu credință viețuiesc întrânsele, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Până întâmpirea văzduhului pentru îmbelșugarea roadelor pământului și pentru vremuri paștince, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru cei care călătoresc pe uscașii prin aer, pentru cei bolnavi, pentru cei care se ostenesc, pentru cei robiți și pentru mântuirea lor, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să se sfințească apa aceasta, cu puterea, cu lucrarea și cu pogorârea Sfântului Duh, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Peste aceasta lucrarea cea curăcitoare a treimii cele mai presus de fire Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să fie apa aceasta tămăduitoare sufletelor și trupurilor și zgonitoare toată puterea cea potrivnică, pentru ca să dăruiască ape acestea harul izbăvirii și binecuvântare Iordanului cu puterea, cu lucrarea și cu venirea Sfântului Duh Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să se zdrobească Satana sub picioarele noastre și să se risipească tot sfatul cel viclean care se pornește asupra noastră, să ne scoată pe noi, Domnul Dumnezeul nostru, din toată vrăzmășia și ispita care ne stau împotrivă și să ne facă vrednici de bunătățile cele făgăduite, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să ne luminăm noi cu luminarea cunoștinței și a drepte credințe, primenirea Sfântului Duh, să se trimită, să trimită Domnul Dumnezeu binecuvântare Iordanului și să sfințească apa aceasta, Domnului, să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să se facă apa aceasta, dar de sfințenie, curățire de păcate, spre tămădurea sufletului și a trupului, spre tot folosul de trebuință, Domnului, să ne rugăm. Doamne, miluiește! Aceasta curățitoare spre viața cea veșnică, ca să se arate apa aceasta izgonitoare de toată bântuiala vrăjmașilor văzut și nevăzut, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru cei care o vor primi spre sfințirea caselor să fie apa aceasta, spre curățirea sufletelor și a trupurilor, tuturor celor ce vor lua cu credință și vor gusta din ea, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Noi să ne umple de sfințenie prin gustarea din apa aceasta cu venirea cea nevăzută a Duhului Sfânt. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Ca să audă Domnul Dumnezeu glasul rugăciunii noastre celor păcătoși, să fim izbăviți noi de tunecazul, mânia, primejdea și nevoia, apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește!
sfântă, curată, prea binecuvântată, nevăzută, nepătrunsă, făcătoarea ființelor celor înțelegătoare și a firilor celor cuvântătoare, bunătatea cea firească, lumina cea neapropiată, care luminesc pe tot omul ce vine în lume, strălucește și într-un noi nevrednicii tăi slujitori. Luminează ochii minții noastre ca să îndrăznim a lăuda binefacerea și puterea ta cea nemăsurată. Fie bine primită rugăciunea ce se aduce de către noi pentru poporul ce stă înainte. Să nu oprească păcatele noastre venirea aici a Sfântului Tău Duh. Cine iartă ceea ce ești prea bună ca să strigăm către tine fără de uzândă și să grăim și acum, te slăvim pe tine, Stăpâne iubitorul de oameni, atotitorul împărate cel ce ești mai înainte de veci. Te slăvim pe tine, Dumnezeule și făcătorul a toate, te slăvim pe tine, Fiul al lui Dumnezeu, unul născut, cel ce ești fără de tată din mamă și fără de mamă din tată, că la prasnicul ce a trecut prunc te-am văzut, iar la acesta de acum desăvârșit te vedem pe tine, cel ce te-a arătat desăvârșit Dumnezeul nostru din cel desăvârșit. Că astăzi ne-a sosit nouă tuturor vreme de prasnic și ceata sfinților cu noi se adună și îngerii cu oamenii împreună prăznuiesc. Astăzi harul Sfântului Duh în chip de porumbel peste ape se coboară. Astăzi soarele cel neapus a răsărit și lumina, lumea cu lumina Domnului se luminează. Astăzi luna cu raze luminoase luminează pământul. Astăzi stelele cele luminoase cu lumina strălucirilor lumea înfrumusețează. Astăzi norii răurează din cer împreună omenirii cu ploaia dreptății. Astăzi cel nevăzut de bunăvoia sa este atins cu mâna de către făptura sa. Astăzi prorocul și înainte mergătorul se apropie de stăpânul și cu frică stă înaintea lui, văzând pogorârea lui Dumnezeu la noi. Astăzi apele Iordanului se preschimbă în vindecări cu venirea Domnului. Astăzi toată făptura se adapă cu revărsări tainice. Astăzi păcatele oamenilor se curățesc în apele Iordanului. Astăzi raiul s-a deschis oamenilor și soarele dreptății ne luminează nouă. Astăzi apa cea amară care era în vremea lui Moise se preschimbă în dulceață poporului prin venirea Domnului. Astăzi ne-am izbăvit de plânsul cel vechi și ca un Israel nou ne-am mântuit. Astăzi ne-am izbăvit de întuneric și cu lumina cunoștinței de Dumnezeu ne-a luminat. Astăzi întunericul lumii se risipește cu arătarea Dumnezeului nostru. Astăzi toată făptura se luminează de sus ca o făclie. Astăzi înșelăciunea se surpă și cale de mântuire ne lucrează nouă venirea Stăpânului. Astăzi cele de sus cu cele de jos împreună prăznuiesc și cele de jos cu cele de sus împreună vorbesc. Astăzi obștea cea sfințită și mult vestită a ortodoxilor se bucură. Astăzi Stăpânul merge la botez ca să ridice firea omenească în înălțime. Astăzi, cel neplecat se pleacă robului său ca să ne libereze pe noi din robie. Astăzi, împărăția cerurilor a îndobândit, iar împărăția Domnului nu are sfârșit. Astăzi, pământul și marea s-au împărțit, bucuria lumii și lumea s-au umplut de veselie. Te-au văzut apele, Dumnezeule, te-au văzut apele și s-au temut. Iordanul s-a întors înapoi, văzând focul dumnezeirii pogorându-se trupește și intrând în apele sale. Iordanul s-a întors înapoi, văzând pe Sfântul Duh închid de porumbel pogorându-se și zburând împrejurul tău. Iordanul s-a întors înapoi, văzând pe cel nevăzut în chip văzut, pe făcătorul întrupat, pe stăpânul în chip de rob. Iordanul s-a întors înapoi și munții au săltat, văzând pe Dumnezeu întrupat, iar norii au dat glas mirându-se de cel ce a venit, lumină din lumină, Dumnezeu adevărat din Dumnezeu adevărat, prăsnuire stăpânească văzând astăzi în Iordan și pe cel ce moartea neascultării și boldul înșelăciunii și legătura iadului în Iordan le-a fundat și a dăruit lui botezul mântuirii. Pentru aceasta și eu nevrednicul tău slujitor, mărturisim slăvintele tale minuni, de frică fiind cumplit cu milință strică de tine. Mare ești, Doamne, și minunate sunt lucrurile tale și nici cu mâine să le ajuns pe lauda minunilor tale. Mare ești, Doamne, și minunate sunt lucrurile tale și nici cuvânt este de ajuns pe lauda minunilor tale. Amin. Mare ești, Doamne, și minunate sunt lucrurile tale și nici cuvânt este de ajuns pe lauda minunilor tale. Amin. Cu puterea ta ții făptura, cu puterea ta de grijă chibensești lumea,
Tu din patul stihiei ai întocmit făptura, cu patul vremea împunat curgerea anului. De tine se cutremură toate puteri îngerești, pe tine te laudă soare, pe tine te slăvește luna. Ție ți se supun stelele, pe tine te ascultă lumina, de tine se îngrozesc adâncurile. Ție slujesc izvoarele, tu ai întins cerul ca un cort, ai întărit pământul peste ape. Ai îngrădit marea cu nisip, tu ai revărsat aerul spre răsuflare. Puterile îngerești ție slujești și cetele arhanghelilor ție se închină. Peruvimii cei cu ochii mulți și serafimii cei cu câte șase aripi împrejur stând și zburând, de frica slavei tale cele neapropiate se acoperă. Că tu, Dumnezeu, fii necuprins de gând și de cuvânt și fără de început, ai venit pe pământ chip de rob luând într-o asemănare omenească făcându-te. Că n-ai suferit, stăpâne, pentru îndurările mile tale să vezi neamul omenesc chinuit de diavolul, ce ai venit și ne-ai mântuit pe noi. Mărturisim harul tău, vestim miela ta, nu tăi în facerea ta de bine. Toată firea omenească izbăvit, o pânte cele fecioarele sfinții cu nașterea ta. Toată făptura te laudă pe tine cel ce te-a arătat. Că tu, Dumnezeul nostru, pe pământ te-ai arătat și cu oameni ai viețuit. Tu, trimițând din cer Duhul tău cel sfânt, ai sfințit curgele Iordanului și capetele balaurilor care se încuibaseră acolo, le-ai zdrobit. Tu însuți, dar iubitoare de oameni împărate, vino și acum prin venirea Sfântului Duh care sfințește toate și sfințește apa aceasta. Amin. Tu însuți, dar iubitoare de oameni împărate, vino și acum cu pogorârea Sfântului tău Duh care sfințește toate și sfințește apa aceasta. Amin. Tu însuți, dar iubitoare de oameni împărate, vino și acum pururea Sfântului tău Duh care sfințește toate și sfințește și apa aceasta. Și dă-i harul izbăvirii binecuvântarii Iordanului, fă pe a izvor de nesticăciune, dar de sfințenie, dezlegare de păcate, vindecare de boli, diavolul pe ire, îndepărtarea puterilor potrivnice pline de putere îngerească, pentru ca toți care se vor stropi, o vor gusta, să o aibă spre curățirea sufletelor și trupului, spre vindecarea patimilor, spre sfințirea caselor, spre tot folosul de trebuință. Că Tu ești Dumnezeul nostru care e înnoit prin apă și prin Duh firea noastră cea învechită de păcat. Tu ești Dumnezeul nostru care pe vremea lui Noe cu apă e înecat pământul. Tu ești Dumnezeul nostru care prin Mare și prin Moise a eliberat neamul evreiesc din robia lui Faraon. Tu ești Dumnezeul nostru care a despicat piatra în pustie și au curs ape și râurile s-au umplut de apă și pe poporul tău cel însetat le-a adăpat. Tu ești Dumnezeul nostru care cu apă și cu foc prin Ilie a izbăvit pe Israel din rătăcirea lui Baal. Tu însuși acum, stăpâne, sfințește apa aceasta cu Duhul tău cel sfânt. Amin. Tu însuși acum, stăpâne, sfințește apa aceasta cu Duhul tău cel sfânt. Amin. Însuși acum, stăpâne, sfințește apa aceasta cu Duhul tău cel sfânt. Amin. De tuturor celor ce se vor atinge de ea și se vor stropi și o vor gusta. Sfințire, sănătate, curățire și binecuvântare. Adu-ți aminte, Doamne, de prea fericitul părintele nostru Daniel, Patriarhul Bisericii Ortodoxe Române, de înalt prea sfințitul arhiepiscopul nostru Ioachim, de cinstita preoțime și ceantrul Hristos diaconime și de tot clerul, de binecredinciosul popor român de pretutinde, de cârmuitorii țării noastre, de mai mari orașelor și ai satelor și de iubitoare de Hristos armată, de cei ce stau înainte și de frații noștri care din binecuvântate pricini nu sunt de față și miluiește pe ei și pe noi după mare mila ta, pentru ca și de stihii și de oameni și de îngeri și de cele văzute și de cele nevăzute să fie slăvit numele tău, al Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Pace tuturor și Duhului tău. Capetele noastre, Domnului, să le plecăm. Ție, Doamne, că Tu ești sfințirea sufletelor și a trupurilor noastre și Ție slavă și mulțumire și închinăciune înălțăm.
împreună și Părintelui Tău, celui fără de început și prea Sfântului și Bunului și de viață, Făcătorului Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Înainte de a sfinți apa, avem o rugăminte. Nu vă mai îngrămădiți așa. Avem acolo canele, avem oameni puși ori cu 5 minute, ori fără 5 minute. Să dăm dovadă că suntem civilizați, da? Încă norea trăim în sănătate, căci glasul Părinte noi a mărturisit ție, Fiu iubit pe tine numindu-te și tu. Întărirea cuvântului, ce te-ai arătat, Hristoase Dumnezeule, și lumea ai luminat, mărire ție. Iar în următoarea știre este despre primul show muzical din 2023, One Night in Buciaș Winter Edition, ce se întâmplă pe 7 ianuarie 2023. După succesul din vara lui 2022, One Night in Buciaș revine la Mănăstirea Cașin cu o ediție de iarnă, în același loc, însă de această dată intrarea este liberă, așa că tineri și nu numai, distracție plăcută într-un cadru natural. Cădar organizatorii DJ George Cartea și alții DJ invitați vă invită pe toți într-un cadru mirific în mijlocul naturii, tot pe platoul de la Scutaru, la distracție și bună dispoziție. Partiul va fi din nou în aer liber, așa că, având în vedere data din calendar, trebuie să ne pregătim cu vestimentația necesară. Intrarea va fi gratuită pentru oricine dorește să participe, au scris organizatorii pe pagina evenimentului. Așa că vizionare plăcută la momentul următor, iar dacă ați ajuns până aici, nu uitați de like, subscribe cu clopoțel, e gratis, nu costă nimic, iar mai jos în comentarii vă invit să-mi spuneți cum ați petrecut voi de Sfântul Ioan.